Vă salut pe toți și bine ați revenit la un clip foarte interesant. V-am promis că o să fac, clipul de prezentare al PDF-ului oficial și implicit al mentorship-ului meu. Ca să dau toate detaliile pe scurt, să nu vă țin mult, ca să puteți înțelege cu ce mă ocup, ce fac și ce vă ofer atunci când vă pun la dispoziție aceste informații și acest conținut. Vom începe cu PDF-ul oficial ca să înțelegem ce se întâmplă acolo. PDF-ul oficial este format din acest folder. În acest folder aveți tot ce aveți nevoie ca să înțelegeți această strategie, plus că aceeași informație pe care o vedeți aici, structurată la fel, așa o găsiți și în ședințele pe care le fac eu cu studenții mei. Deci este fix aceeași chestie, este mentorship-ul preînregistrat acesta. Nu este un curs clasic cum ați văzut pe la alții, este ceva foarte detaliat, care prin acest PDF și prin aceste clipuri, parcurgându-le împreună, concomitent, veți înțelege foarte bine tot ce am scris eu acolo, la ce m-am referit și cu exemple, explicat, Nu am numărat clipurile, dar sunt destul de multe, Cam astea ar fi și capitolele sau secțiunile, pe care le aveți și în PDF, Aici aveți daily range cu tot ce înseamnă daily range, sesiuni, indicator acela pe care îl folosesc, tot ce fac sesiunile, toate lucrurile importante. Pe indici, cum să tranzacționați pe indici, aveți aici tot daily range și așa mai departe. Nu are multe clipuri pentru că este cam același daily range care se întâmplă și la Forex, doar că diferă orele și aici am spus toate regulile și tot ce este important. Nu m-am lungit foarte mult la aceste clipuri ca să puteți să înțelegeți, să vă fie ușor să treceți prin acest PDF fără să vă iau veșnicii și să puteți înțelege, să nu vă plictisească, Am făcut totul cât se putea de eficient. Bun. Market Correlation și ST Divergence, cum să folosiți pe perechile din Forex și cum să folosiți pe indici. Ok. Advanced Market Structure, pentru că sunt sigur că multă lume este curioasă ce face acest Market Structure și de ce este atât de important și puternic în acest concept și cum vă ajută să găsiți setup-uri ideale. De fapt, asta e și ideea. Pe baza acestui Market Structure se pot găsi setup-urile exact care trebuie să vă dați seama de direcții. Bun. Dar toate trebuie parcurse de la A la Z, pentru că altfel riscați să nu înțelegeți multe lucruri. Așa că nu săriți peste, vizionați totul așa cum trebuie, nu este mult și luați-vă timp pentru a practica. Bun. Aici tipuri de setup-uri, Breaking Market Structure sau Market Structure Shift, Bullish, Bearish, Turtle Soap, și cu, reîntoarce la Fair Value Gap, Order Block, BC și așa mai departe. Este explicat acolo mai în detaliu și sunt tipurile de setup clasice pe care le găsiți absolut peste tot, dar sunt exact ceea ce trebuie. Nu degeaba am pus în această ordine, aceste tipuri de setup-uri trebuie să le știți după ce cunoașteți deja o mare parte din concept. Ok, apoi un clip despre backtesting de la A la Z. Sigur, această secțiune va avea update-uri și acest PDF va avea update-uri în viitor. Așadar se vor adăuga lucruri noi, dar pentru toți cei care doriți să luați acest PDF, lucrurile care sunt acolo acum sunt foarte eficiente, funcționează foarte bine, nu aveți nevoie de altceva ca să tranzacționați. Eu asta folosesc aproape zilnic, săptămânal și așa mai departe, toate analizele. La asta le raportez și funcționează foarte bine. Studenții mei, cei care au început deja să se miște și să aibă ceva rezultate, tot asta folosesc, dar pe viitor, când veți avansa din ce în ce mai mult, o să vă prezint și alte chestii noi din acest concept, legat de fundamentale, legat de altfel de corelări, altfel de setup-uri care se formează, dar sunt complicate acum ca să le explic în acest PDF
și ar fi prea multă informație deodată. Așadar, după ce stăpâniți aceste lucruri, este foarte simplu să învățați și altceva nou. Da? Așadar, când cineva primește acest conținut, va citi înainte aici, am câteva sfaturi, da? Apoi PDF-ul, care arată în acest fel, da? Finalul acestui PDF, aveți toate linkurile de care aveți nevoie acolo, grupul privat, tot ce aveți nevoie ca să intrați în legătură cu mine după ce primiți PDF-ul. Mă rog, oricum, deja menținem legătura, primiți acces în grupul privat odată ce primiți PDF-ul, da? Logic. Și aveți secțiune separată pentru cei care studiați PDF-ul și pentru cei care sunteți în mentorship. Da, diferența dintre PDF și mentorship sunt doar ședințele 1 la 1. Dar nici măcar asta nu face diferența, pentru că după ce parcurgeți mentorship-ul și deja știți cum să analizați și ce să faceți, în caz că mai aveți întrebări, de-aia și fac secțiunea din grupul privat. Da. De pe Discord, fac secțiunea pentru cei care au doar PDF-uri ca să ne întâlnim acolo și să discutăm, da, ce probleme aveți, ce probleme ați întâmpinat, ce ați vrea să îmbunătățiți sau ce ați vrea să mai învățați. Da? Deci niște ședințe gratuite de consultanță acolo din partea mea. Pentru că la un moment dat toți veți fi în același loc, oricum sunteți deja în același loc. Dar studenții de mentorship, da, vor începe probabil să analizeze mai repede decât voi cei care aveți PDF-ul, dar asta depinde doar de voi. Pentru că dacă veți face lucrurile așa cum eu v-am rugat în acest PDF, veți începe foarte repede să știți ce aveți de făcut pe grafice. Mai ales că aveți și aceste clipuri care sunt explicate, da, la milimetru. Deci nu aveți motive să ziceți, domne, nu înțeleg sau nu. Credeți-mă pe cuvânt, am muncit la ele, a durat ceva, știu, dar rezultatul îmi place și o să vă placă sigur și vouă. Totul este foarte detaliat, foarte bine explicat, cu exemple multe, cu schițe, cu tot ce aveți nevoie ca să știu eu sigur că ați înțeles. Așadar, asta a fost clipul de prezentare. Bun. Pentru cei care doriți să intrați în legătură cu mine, o să vă las linkurile în descriere de la Discord, de la Telegram, de la Instagram și așa mai departe. Dați like și share și subscribe acestui canal pentru că vreau să-l creștem și să afle lumea ce înseamnă ICT Concept. Cu adevărat, comunitatea vreau să crească, da, și din punctul meu de vedere aveți toată susținerea. Sunt foarte transparent cu voi și vă ofer informațiile cele mai bune pe care eu pot să le dețin și pe care pot să le cunosc. Da? Datorită vouă mă dezvolt și eu, datorită mie vă dezvoltați și voi, deci este un sentiment reciproc. Îmi face mare plăcere ceea ce fac. Și să fim sănătoși și să avem spor. Numai bine!